asta de un an întreg, voi arăta pigeturile mele. Să începeți. Asta este unul dintre cuburile mele rubice. De formă de piramidă și mi este foarte greu să îl rezolv. Va dintr-o librărie din oraș. Un piget este un cub rubic care pot să-i rezolv doar o față. Acestea sunt lucrurile mai interesante. Asta este un simplu timpul. Vara trecută și mă jucam foarte des cu el. Mult mai ușor să te joci cu el. Cel mai greu atunci când pierd la jocuri. Foarte. Următorul piget este un popit mort. Foarte satisfying să te joci cu el. Este un popit galben. O grămadă cu el și încă nu m-am plictisit. Este un popit cu culori. Acestea au fost pigeturile mele. Îmi pare rău că a durat așa puțin videoclipul. Pa!